păianjen și vă explic de ce. În primul rând ea crește așa, da? Ca o pânză de păianjen și în al doilea rând, uite, puii ăștia sunt ca păianjenii. La țară înainte o găseai pur și prin instituții. În toate, știu, e o plantă tot, foarte da. solidă. Da, tot iubesc zone mai umbrite. Fiecare bromelie are o cupă cu apă în mijloc. Uite, cupa asta trebuie să fie mereu plină cu apă, că dacă nu, planta dispare. Acolo se dezvoltă, în țările de origine, se dezvoltă pui de țânțar, broscuțele mici, toate care au nevoie de apă mai stătătoare. Ferigele cresc la fel, da? La rădăcinile copacilor. Da. Le trebuie zone umbrite, perfecte pentru încăperi, pentru că nu intră atât de mult soare ca să le trebuie o umiditate maximă. Ierburile aromatice, da? V-am povestit despre ierburi. Și dragostea mea cea mai mare, plantele suculente.